Pe lângă cafea sau cola, o sursă interesantă de cofeină este ceaiul mate. Deși nu prea des menționată când vine vorba despre energizare sau stimulare fizică și mentală, ierba mate reprezintă o opțiune de luat în calcul pentru a varia băuturile tonice. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest clip mi-am propus să vă vorbesc despre beneficiile pentru sănătate și performanță sportivă ale ceaiului mate. Înainte de a începe, nu uitați să te abonezi la canalul meu. Mai întâi, ce este ierba mate? Ierba mate este o plantă ce provine din America de Sud, folosită de secole la prepararea unei infuzii cu efect energizant, datorat conținutului de cofeină. Mate se numără printre plantele ce au în mod natural această substanță, la fel ca boabele de cafea și cacao, frunzele de ceai, nucile de cola sau guarana. Băutura este similară ceaiului verde sau negru și se obține din frunzele și crenguțele fragede ale plantei, uscate de obicei deasupra focului, iar apoi infuzate în apa fierbinte. Mate conține cofeină și tanini, dar este mai puțin astringentă la gust decât ceaiul clasic. În mod tradițional, mate se consumă dintr-o tărtăcuță uscată, cel mai ades provenită de la planta calabaș. Lichidul este sorbit printr-un pai metalic prevăzut cu un filtru la capătul inferior pentru a strecura frunzele. După ce vasul se golește, se poate reumple cu apă fierbinte. Desigur, ceaiul mate se poate bea și într-o cană obișnuită de porțelan sau sticlă, folosind o strecurătoare pentru filtrarea frunzelor. Mate are și o componentă socială, deoarece recipientul se trece de la o persoană la alta, în semn de prietenie, consumul sub această formă fiind frecvent mai ales în Brazilia, Uruguay, Paraguay, Argentina și alte țări din America Latină. Beneficiile infuziei și extractelor de ierba mate se datorează prezenței unor compuși chimici precum polifenoli, metilsantine și saponine. Principalele efecte pozitive sunt antioxidante, hipocolesterolemiante, cardioprotectoare, antidiabetice, antiinflamatorii și anticancerigene. Ierba mate conține câteva minerale esențiale, precum mangan, fier, zinc și cupru. Totuși, infuzia va avea cantități foarte mici din acești nutrienți, așa că este puțin probabil să contribuie semnificativ la dieta ta în comparație cu sursele alimentare. Unele studii pe șoareci au observat că extractul de mate a indus scăderi observabile ale greutății corporale și aportului alimentar prin inducerea stării de sațietate. Alte cercetări au demonstrat că ierba mate ameliorează sindromul metabolic prin creșterea sensibilității periferice la insulină și absorbția celulară a glucozei, având efecte protectoare și de ameliorare în cazul rezistenței la insulină și a diabetului. La oameni, mate poate reduce nivelul LDL colesterolului și are efecte benefice asupra bolilor cronice cu o componentă inflamatorie și tulburări ale metabolismului lipidic. Datele din mai multe cercetări au arătat că ierba mate ar putea fi utilă împotriva obezității, îmbunătățind parametrii lipidici la oameni și la animale. Antioxidanții din ierba mate pot limita stresul oxidativ și inflamațiile din corp, scăzând riscul unor boli de inimă, demență sau cancer. Pe de altă parte, există unele dovezi că un consum ridicat de ierba mate pentru o perioadă lungă de timp poate crește riscul de cancer de esofag, laringe și cancer oral. O posibilă explicație ar fi că în timpul procesului de uscare a frunzelor de ierba mate se produc hidrocarburi aromatice policiclice, carcinogene, care se găsesc și în fumul de tutun. O altă cauză ar putea fi faptul că mate se bea foarte fierbinte, mai ales în țările cu un consum ridicat, ceea ce ar duce la deteriorarea țesuturilor și formarea celulelor canceroase. Totuși, în cazul unui consum moderat de mate, la temperaturi mai scăzute, riscul de cancer ar trebui să fie minim. Ierba mate are beneficii și pentru cei care fac sport. Într-un studiu, persoanele care au primit o capsulă de 1 gram de frunze măcinate de ierba mate înainte de efortul fizic au metabolizat cu 24% mai multe grăsimi în timpul exercițiilor de intensitate moderată. O altă cercetare realizată pe cicliști arăta că ierba mate a ajutat la metabolizarea unei cantități mai mari de grăsimi în timpul exercițiilor fizice și a contribuit la îmbunătățirea performanțelor în comparație cu placebo. Consumul de ierba mate a îmbunătățit rata de refacere în urma exercițiilor cu greutăți, cu o medie de 9%, potrivit unui studiu care consideră că refacerea musculară s-a datorat în special fitochimicalelor din ierba mate. Totuși nu se știe deocamdată ce cantitate de ceai mate ar trebui băută zilnic sau înainte de efortul fizic pentru rezultate optime. Trebuie ținut cont că multe dintre studiile realizate pentru a determina efectul ierba mate asupra sportivilor au fost realizate pe eșantioane reduse și utilizează planta sub formă de capsule standardizate, nu băutura. Așa cum spuneam anterior, ierba mate conține și cofeină. Cofeina îmbunătățește contracțiile musculare, reduce oboseala, stimulează concentrarea și crește performanța sportivă,
iar aceste efecte ar putea fi întâlnite și în cazul consumului de mate care conține această substanță. Datorită cofeinei, ierba mate îți poate crește nivelul de energie pe moment, făcându-te să te simți mai puțin obosit. În plus, cofeina stimulează capacitatea de concentrare și atenție și îmbunătățește timpul de reacție. Cantitatea de cofeină din ierba mate variază în funcție de calitatea frunzelor și de tipul de infuzie, însă în general 300 de ml au aproximativ 50 de mg de cofeină, mai puțin decât în cazul cafelei. Consumul moderat de cofeină este considerat sigur pentru persoanele sănătoase. La final, întrebarea: ierba mate, cafea sau ceai? Ierba mate este mai puțin accesibilă față de cafea sau ceai, în România cel puțin, fiind comercializată mai ales în magazinele de specialitate cu ceaiuri vrac. Gustul ceaiului mate este mai erbos și nu este atât de aromat precum cafeaua, însă îl găsești și în combinații cu alte plante sau fructe pentru o infuzie plăcută. O ceașcă de ierba mate conține mai multă cofeină decât ceaiul verde, însă mai puțină decât cafeaua, oferind o stimulare moderată. Toate cele trei băuturi sunt bogate în antioxidanți, vitamine și minerale, însă nu contribuie semnificativ la aportul zilnic, astfel că îți poți baza alegerea pe preferința personală. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui video și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.